I've titled the sermon Delight in God. Și am numit această predică Plăcere în Dumnezeu. The psalmist said, for the director of music, Psalmul spune că este pentru dirijor, to the tune of the death of the sun, de cântat în almut laben, nu știu sigur ce înseamnă asta. a psalm of David. Un psalm al lui David. I will praise you, O Lord, Îți voi mulțumi, Doamne, with all my heart. din toată inima mea I will tell of all your wonders. și voi vesti toate minunile tale. A 4-year-old boy Un băiat de 4 ani, was saying his prayers one Sunday night, într-o duminică seara, își punea rugăciunile. and this is what he prayed. Și așa se ruga el. Dear God, Dragă Dumnezeule, we had a good time at church today, am avut un timp minunat astăzi la biserică, but I wish you'd been there. dar mi-ar fi plăcut să fii și tu acolo. Is it possible to have a good time at church without God? Este posibil să ai un timp minunat la biserică fără ca Dumnezeu să fie acolo? Is he not central to what we do? Nu este El partea centrală a ceea ce noi facem la biserică? I think of worship like a wheel, Eu mă gândesc la laudă ca la o roată and all its component parts și la toate componentele ei, represented by the spokes of the wheel. care sunt reprezentate de cei care sunt parte. God is like the hub of that wheel. Dumnezeu este ca Every cercul piece, roții every acelea. spoke Fiecare piesă, fiecare obiect de acolo de acea roată every component of worship flows from and to him. și fiecare componentă din laudă merge prin el și pentru el. Paul the apostle said, Și Pavel apostolul a spus, for from him and through him and to him are all things. căci din el, prin el și pentru el sunt toate lucrurile. To him be glory forever. Al Amen. lui fie gloria în vecii vecilor. Amin. God is here Dumnezeu este aici and here to receive our best, not our worst. și este aici ca să primească ceea ce noi avem mai bun de oferit, nu ceea ce avem mai rău de oferit. Let's commit to giving him more and better always. Haideți să ne promitem că vrem să-i dăm lui tot ce este mai bun și mai mult lui. And to support that endeavor, Și pentru a susține acest lucru pe care l-am spus, I'll present you with the resolve and the reason for worship. vă voi prezenta motivul pentru care noi trebuie să îl slujim pe Dumnezeu și să-l lăudăm pe Dumnezeu. And that's based on Psalm 9, verse 1. Și aceasta se bazează pe Psalmul 9, versetul 1. Some introduction before we knuckle down. O să fac o mică introducere înainte să intrăm în mai multe detalii. Psalms 9 and 10 are constituted as one psalm in the Greek translation of the Old Testament. În traducerea originală din Vechiul Testament, Psalmul 9 și Psalmul 10 erau un singur cântec. And clearly they have some connecting strands that may have led to that. Și este foarte clar că au niște legături unul cu celălalt. The most obvious is their acrostic form as a piece of poetry. Ceea ce seamănă foarte mult este modul poetic în care a fost creat. That means that with a few exceptions, Asta înseamnă că cu puține excepții, nearly every other verse begins with a successive letter of the Hebrew alphabet. Fiecare verset începe cu o literă din alfabetul evreiesc, în ordine. It's a way of aiding memorization of the contents. Este o metodă de a ajuta memorarea acestui psalm. Other links include similar wording. Alte legături între cele doi psalmi au cuvinte asemănătoare, such as Psalm 9:9's phrase, in times of trouble, repeated in Psalm 10. Și în Psalmul 10 se regăsesc câteva cuvinte legate de timpul. And both songs use the expression the nations. Ambii psalmi au expresia asemănătoare.
One other feature of comparison is their endings. La fel și sfârșiturile lor sunt asemănătoare. Both emphasize the frailty and mortality of man. Amândouă subliniază mortalitatea omului și faptul că el poate păcătui, with the Hebrew word enosh for mortal man. Cu cuvântul Enoch pentru om muritor. Now, be that as it may, can you say a bit longer sentences, because some of them I cannot really translate. Okay. Now, be that as it may, there are good reasons for treating the two psalms separately. Chiar și așa sunt motive pentru care trebuie să tratăm acei doi psalmi într-un mod diferit pe fiecare, să luăm separat. The key one is the fact that the original Hebrew text keeps them as two distinct songs. În primul rând pentru că ele sunt două cântece diferite și sunt păstrate separat. And in addition to that, the thrust of one is different from the thrust of the other. Ritmul unuia este diferit de ritmul celuilalt. Psalm 9 is mostly a triumphant and thankful heart. Psalmul 9 este un psalm mai triumfător, while Psalm 10 is more of a prayerful complaint for help. Iar psalmul 10 este puțin mai cere mai mult ajutor. So, just to begin looking at the two points that I made about verse 1, the lesson on worship, resolve, and the reason for that worship. Așadar, o să ne uităm acum la ce am spus despre versetul 1, adică motivul pentru care noi trebuie să îl lăudăm pe Dumnezeu și cum trebuie să facem asta. First of all, the resolve of worship in verse 1. În primul rând, motivul din versetul 1. I will praise you, O Lord, with all my heart. Nu motivul, ci modul. Îți voi mulțumi, Doamne, din toată inima mea. Resolve is a courageous determination to do something. Este cuvântul acesta pe care îl folosește el, este un mod de a fi determinat pentru ceea ce vreau eu să fac, adică modul în care eu voi face ceva, o determinare pe care o folosesc să fac acel ceva. It's a very strong intention on the part of someone to carry out a plan and pursue a goal. Este o intenție foarte puternică din partea cuiva pentru a pune în practică un plan. The beginning of the year seems to be a time when people are more prone to this kind of thing, don't you think? La începutul anului, oamenii de obicei sunt foarte puși pe treaba asta, adică au planuri foarte mari. Ce părere aveți? I've heard it said that a New Year's resolution is something that goes in one year and out the other. Știm foarte mult ce înseamnă planurile de nou an, la rezoluțiile de pe un an pe altul, care trec dintr-un an într-altul. That's not the purposeful, bold, relentless attitude of the psalmist. Dar asta nu este atitudinea pe care o are psalmistul, una curajoasă și cu determinare. 4 times in verses 1 and 2, he repeats the same phrase, I will. De mai multe ori în primele două versete, el repetă fraza îți voi. 4 starting lines of this song indicate a man of singular, undaunted decision. Mai multe moduri în care el începe versetele acestea, se vede foarte clar că el are o dorință foarte aprinsă să facă ceva. Line 1 has it stated with particular stubbornness. Am putea spune că cu încăpățânare începe prima dată să spună lucrurile acestea. I will praise you, O Lord, with all my heart. Îți voi mulțumi, Doamne, din toată inima mea. Nothing's going to interfere with the direction of travel the psalmist intends to go in. Cum ar fi, nimic nu poate să stea în calea psalmistului când el vrea să laude pe Dumnezeu. Reminds me of Herman. Îmi aduce aminte de Herman. Herman was a businessman making his first visit to Jacksonville, Florida in the United States. Herman făcea prima lui vizită de business în Jacksonville, Florida. As he drove along, his car phone rang and his wife spoke with some urgency in her voice. În momentul în care el călătorea către acolo, soția lui l-a sunat și părea că vocea ei spune că e ceva important ce urma să spună.
Herman, I just heard on the news that there's a car going the wrong way on Interstate 75. Please be careful. Herman, am auzit că pe autostradă este o mașină care merge în direcția opusă. Te rog să ai grijă. Herman replied with even more urgency. Honey, Și I can't talk right now. Și Herman a spus cu mult mai multă nervozitate, să spun așa. Dragă, nu pot să vorbesc acum. You wouldn't believe it. It's not just one car going the wrong way. There's hundreds of them doing it. Nu o să-ți vină să crezi. Nu e o mașină care merge în sens opus. Sunt sute de mașini care merg în direcția opusă. Herman would faithfully maintain his position on that road against all other drivers. Herman avea poziția lui în acel drum opozit cu toată lumea de pe autostradă. Did you notice the title of this psalm? Ați observat titlul acestui cântec? It's the resolve of David, Israel's shepherd king. Este un psalm al lui David. We know from 1 Chronicles 15 and 25 that he was well organized when it came to the worship of God. Știm din Cronici faptul că era foarte organizat atunci când îl lăuda pe Dumnezeu. He never treated such a thing lightly. El niciodată nu trata lucrul acesta așa fără niciun fel de... era foarte determinat când făcea asta. Praising God was a serious affair with this man. A lăuda pe Dumnezeu era un lucru foarte, foarte serios pentru acest om. And he insisted that the director of music make these words heard through Israel's choirs. Și dirijorul făcea aceste cuvinte să se audă prin cântecele respective. Nothing could reverse David's desire to honor God in this manner. Nimic nu putea să-l facă pe acest om să nu vrea să-l laude pe Dumnezeu. I will praise you, O Lord. Te voi lăuda, Doamne. And it becomes an obsession of every man, woman and child directly affected by God's goodness. Și acest lucru devine o să zic așa, o obsesie a fiecărui copil al lui Dumnezeu care este afectat de bunătatea lui Dumnezeu. Nothing can stop us. Nimic nu ne mai poate opri. No earthquake, storm, war, disease or famine. Nici măcar o boală, război, foamete, nimic nu ne poate opri. No loss is great enough to make us forget all our gains in Christ. O pierdere nu este atât de mare încât să ne facă să uităm cât de mare sunt câștigurile pe care le avem în Dumnezeu. We're filled with doxologies every time we meet and even when we don't. Suntem umpluți de aceste lucruri de fiecare dată când ne vedem și chiar și atunci când nu ne vedem. Because of the 3 G's. Din cauza celor 3 G-uri, să spun așa. Guilt, grace and gratitude. Care nu traduc în română exact. Can you repeat them, please? Guilt, grace Vină, and gratitude. vină, har și mulțumire. Acestea sunt acele 3 cuvinte. Guilty, hell-deserving sinners for whom Christ died. Cei vinovați sunt păcătoși pentru care Isus a murit. And so saving grace has been dispensed without measure. Și harul nemeritat a fost dat fără măsură. And consequently our tongues are unceasing and unlocked in God's eternal praise. Și noi suntem cu toții salvați prin harul mare lui Dumnezeu. Notice the way David worships. Trebuie să vedem modul în care David laudă pe Dumnezeu. I will praise you, O Lord, with all my heart. Voi lăuda pe Domnul din toată inima mea. Half-hearted worship is not real worship. Lauda care se face cu jumătate de inimă nu e reală. If God gives all and he does, Dacă Dumnezeu dă totul și El face asta, then all should give back to God. atunci și noi trebuie să dăm totul înapoi lui Dumnezeu. In view of the mercies of God, Dacă noi vedem care este mila lui Dumnezeu, a Christian should offer his body a living sacrifice. atunci și un creștin ar trebui să-și dăruiască trupul lui ca un sacrificiu pentru Dumnezeu. Holy, acceptable to God, his only reasonable worship.
într-un mod sfințit, care este singurul mod în care putem să lăudăm pe Dumnezeu. No half measures, no hesitancy. Fără niciun fel de ezitare, fără niciun fel de jumătate de măsură. No halting between two opinions. Fără să fie neînțelegere între două opinii. No areas of his life closed to God. Fără niciun fel de arie din viața lui care să fie închisă în fața lui Dumnezeu. Open any door in his life and out bursts the praise of God. Își deschide fiecare ușă din viața lui și laudă pe Dumnezeu cu toată puterea. Many would have found this approach of the psalmist altogether too enthusiastic. Foarte mulți oameni găsesc acest mod de a lăuda pe Dumnezeu puțin cam prea entuziast. At one point, his wife, Michal, Într-un punct, soția lui lashed him with insults because she thought he went over the top. soția lui l-a insultat deoarece a crezut că a făcut puțin cam prea mult, a exagerat. There was nothing small about his big God, Nu era nimic mic despre Dumnezeul lui cel mare. and so nothing too great to say about him. Deci nu este nimic prea mult de a spune despre Dumnezeu. Go ahead and give God your best, your all. Așadar, haideți împreună și să îi dăm cel mai mult lui Dumnezeu. Tot ce avem noi de oferit să îl dăm lui Dumnezeu. Love so amazing demands my soul, my life, my all, said Isaac Watts. Isaac Watts spune cum dorește să laude pe Dumnezeu cu toată inima lui și cu tot sufletul lui. Let people call you a Tot ceea ce fanatic. deține el. Let people call you a fanatic or a fool, a holy fool even. Lasă oamenii să te numească un prost, un nebun pentru Dumnezeu. If you've sampled the forgiveness bought by Christ's agony and bloody sweat, Sorry, I was not able to hear it. if you've sampled the forgiveness bought by Christ's agony and bloody sweat, how can you be silent, dumb, or mediocre? Atunci când vezi ceea ce Dumnezeu a făcut pentru tine, toată măreția lui și cu toată suferința pe care l-a avut-o, cum poți să fii mediocru în lauda pe care tu o faci lui Dumnezeu? Praise him till the world ends, Laudă-l până când lumea se va sfârși. and on into the world that never ends. Și până acolo, în lumea în care nu se va mai sfârși, până în ceruri, cum ar fi. Do it with zeal and fervor. Să o faci cu zel și cu dorință. And ask yourself if he's not worthy of it. Și întreabă-te dacă el chiar este, dacă el chiar merită acest lucru. Delve a little further into what you do when you pray and offer him praises in these services. Mergi mai adânc în lucrurile pe care le faci atunci când tu lauzi și atunci când te rogi. Is anything lacking? Și gândește-te, lipsește ceva din modul în care tu lauzi pe Dumnezeu? Has the sparkle of delight in him faded? Oare plăcerea pe care tu o simți în el a dispărut? Can hymns of worship or love mean so little that we just go through the motions? Ceea ce noi simțim pentru el din punct de vedere al laudei înseamnă atât de puțin încât trecem pur și simplu doar prin mișcarea laudei și nu o mai gândim, nu mai simțim? Don't offer him ritual and empty words. Să nu-i oferim lui un ritual și cuvinte goale. Israel didn't always follow the lead of her excited king. Din păcate, Israel nu urma tot timpul pe împăratul lui așa entuziasmat cum o făcea el. God complained that often this people worship me with their lips, but their hearts are far from me. Dumnezeu de multe ori spune faptul că acest popor îl lăuda doar cu buzele, nu și cu inima. Is there any disconnect between your lips and your heart? Trebuie să ne gândim, există o conexiune sau nu există o conexiune cumva între inima și buzele noastre? David praised with his whole being the God who deserves no less. David se ruga cu toată ființa lui pentru că Dumnezeu nu merita nimic mai puțin de atât.
I sometimes listen when my wife Lynn is teaching piano to first timers. Uneori ascult cum soția mea predă lecții de pian celor care vin pentru prima dată să învețe. The first note they learn is middle C on the piano. Prima notă pe care o învață este doul principal, doul de la mijloc. And we all have to start somewhere. Și cu toții trebuie să începem undeva. But imagine if that's all they ever grasped about the keyboard. Dar gândiți-vă ce ar însemna dacă ăla este singurul lucru pe care ei îl vor înțelege despre tastele unui pian, clapele unui pian. Can you imagine a pianist who played nothing else but that single C note? Vă puteți imagina un pianist care cântă doar nota do? We're not made to sing monotone any more than the pianist is set to play just one note. Nici noi nu suntem făcuți să cântăm monoton sau să lăudăm pe Dumnezeu monoton, cum niciun pianist nu este făcut să cânte o singură notă. It would be boring repetition. Pentru că ar fi o repetiție plictisitoare. It would grate on the skin. Nu ar fi bine. It would torture the ear. Te-ar durea pielea, ar tortura aerul, să zic așa. God wants us to play with every note on our keyboard. Dumnezeu vrea să cântăm cu toate notele pe care le avem la dispoziție, cu toate clapele. He wants to hear a rich, harmonious symphony of praise. Vrea să audă o armonie simfonică bogată în laudă. So would you just use the same old worn-out things? Așadar, nu trebuie să folosim un singur lucru. Would your testimony be just to repeat, I got saved many years ago and I'm on my way to heaven? Și în momentul în care tu îți spui, spre exemplu, mărturia ta, nu trebuie să spui exact aceeași poveste de fiecare dată. Am fost salvat și acum sunt în cer, aproape de cer. There's more to it than that. Este mult mai mult decât atât. Praise waits for God like a servant waits for his master. Lauda îl așteaptă pe Dumnezeu cum un servitor își așteaptă împăratul, maestrul. And won't the servant offer the fullest, most wholehearted of efforts to serve the master? Și ca un servitor care se dedică total împăratului lui, Of course he will. da, normal că va face chestia asta și noi trebuie să facem la fel. Psalm 9 is unique among the first 9 psalms. Psalmul 9 este unic între cei 9 psalmi. Only 2 others in the batch mention praise, and then only once. Numai 2 din aceste prime 10 menționează lauda și fiecare o singură dată. But here it comes at us 4 times. Twice at the beginning, twice in the middle. Dar aici, în acest psalm, se aude de 4 ori, de 2 ori la început și de 2 ori la mijloc. The resolve of worship is to say you will do something that raises the profile of God publicly. Ideea este să faci ceva care îi va ridica imaginea lui Dumnezeu, să-L lauzi pe Dumnezeu, să-L exalteze efectiv în modul în care tu lauzi. And you follow through on that commitment. Și trebuie să te ții de acest lucru. That's what David does with an unequaled passion. Asta face David cu o pasiune de neegalat. And I hope you'll develop one just like his. Și sper că și voi veți împrumuta această pasiune a lui. That's the resolve of worship. Ăsta este modul în care trebuie noi să slujim lui Dumnezeu. Now, secondly, the reason for worship in verse 1. Și acum trebuie să ne gândim la motivul pentru care lăudăm din versetul 1. It's clearly found in the second line of verse 1. I will tell of all your wonders. Spune foarte clar în a doua parte din versetul 1. Voi mărturisi toate minunile tale. One Sunday morning after the service, a woman came up to her pastor. O femeie, după ce s-a terminat slujba de duminică dimineața, a venit la păstorul ei. She thanked him for the encouraging sermon he preached. I-a mulțumit pentru faptul că a predicat ceva încurajator. Piously in response, he said, și el i-a răspuns într-un mod pios. Don't thank me, thank the Lord. Nu mulțumi mie, mulțumește lui Dumnezeu. To which she replied, well, I thought of that, but it wasn't that good. Și a spus, m-am gândit și la treaba asta, dar n-a fost atât de bună predica încât să-i mulțumesc lui Dumnezeu. Nothing we do can compare to what God has done and is doing.
Nimic din ceea ce noi putem face nu este atât de bun comparativ cu ceea ce poate face Dumnezeu. All his works praise him. Toate faptele lui îl laudă pe el însuși. They lift his name higher than any other. Îi ridică numele mai sus decât orice alt nume. They admit that he is better, bigger, greater than all. Faptele lui spun că el este mai mare decât oricine, decât toată lumea. What is it Job says in Job chapter 9, verses 4 to 10? Ceea ce spune Iov în capitolul 9, de la 4 la 10, His wisdom is profound, his power is vast. înțelepciunea lui este profundă și puterea lui este vastă. Who has resisted him and come out unscathed? Cine a fost față în față cu el și a venit înapoi neschimbat? He moves mountains without their knowing it and overturns them in his anger. El mută deodată munții și răstoarnă în mânia sa. He shakes the earth from its place and makes its pillars tremble. Zguduie pământul din temelia lui, de-i se clatină stâlpii. He speaks to the sun and it doesn't shine. Poruncește soarelui și soarele nu mai răsare. He seals off the light of the stars. Și ține stelele sub pecetea lui. He alone stretches out the heavens and treads on the waves of the sea. Numai el întinde cerurile și umblă pe înălțimile mării. He is the maker of the Bear and Orion, the Pleiades and the constellation of the south. El a făcut ursa mare, luceafărul de seară și ralițele și stelele din ținuturile de miază zi. He performs wonders that cannot be fathomed, miracles that cannot be counted. El face lucruri mari și pătrunse, minuni fără număr. In the context of the psalm, David is perhaps initially prompted by an incredible deliverance. În contextul psalmului, David are dorința aceasta de a lăuda pe Dumnezeu deoarece el a fost iertat. That becomes the thrust of his reflections from verse 3 to the end. Acesta este motivul pentru care el reflectează în acest mod, începând cu versetul 3 până la sfârșit. But that one significant personal experience of mercy provokes other memories. Dar acea experiență de milă pe care el a experimentat-o cu Dumnezeu provoacă alte experiențe. Gratitude for one thing multiplies gratitude for all the exciting things God does in the world at large or in our own little world. Mulțumirea pe care o avem noi pentru un singur lucru pe care Dumnezeu l-a făcut pentru noi se multiplică când ne amintim cât de multe alte lucruri a făcut El pentru noi și cât de multe lucruri face pentru lumea din ziua de astăzi. So pause and think for a while of the things God does that evoke our amazement. Așadar, oprește-te pentru o secundă și gândește-te care sunt lucrurile pe care Dumnezeu le face care pe noi ne uimesc. The word in the original language means extraordinary or surpassing. În partea originală se traduce ca fiind extraordinar sau ca ceva care depășește gândirea. That's an entirely appropriate word to describe what God does. Ăsta este un cuvânt foarte bun pentru a explica ceea ce Dumnezeu face. Job has provided fuel already in the natural world God made. Iov ne-a spus deja despre lucrurile pe care Dumnezeu le-a făcut în lumea naturală. Creation sings the Father's song. Prin faptul că creația cântă pe Dumnezeu. Just look around you while the sun is out or above you when it isn't. Doar trebuie să te uiți, să vezi atunci când este lumină sau când este întuneric. Ralph Waldo Emerson observed that if the constellations appeared only once in 1,000 years, aici se vorbește despre versetul 9 cu ursa mare, luceafărul de seară și ralițele. imagine what an exciting event that would be. Și cum la câteva sute de ani se pot observa aceste lucruri și putem să vedem acest eveniment special pe care se poate întâmpla. But because they're there every night, we barely give them a look.
dar din cauza faptului că ele sunt acolo în fiecare seară, de-abia ne uităm a doua oară la ele. And if we're not looking, we're certainly not wondering in awe at their maker. Și dacă noi nu ne uităm la creația lui Dumnezeu, probabil că nici nu ne minunăm la minunea creației lui Dumnezeu. The world around you is a wonder to behold any given day or night. Lumea din jurul nostru trebuie să fie privită și trebuie să ne uimească în fiecare zi și în fiecare noapte. The Puritan Thomas Manton said, "The furniture of the heavens and the fabric of the earth amaze us." El spune faptul că modul în care pământul a fost și stâlpii pe care sunt zidiți pământul ne uimesc pe noi. God has expressed his goodness towards us in everything he has made. Dumnezeu și-a mărturisit grija lui pentru noi prin tot ceea ce el a făcut pe acest pământ. His signature is stamped in everything we see. Semnătura lui este pusă pe fiecare lucru pe care noi îl vedem. The heavens declare the glory of God, the skies proclaim the work of his hands. Cerurile arată lucrarea mâinilor lui. Psalm 19 goes on to say that there's a continual outpouring of this message across all language barriers the world over. În Psalmul 19 se spune cum minunile lui Dumnezeu și modul în care el se exprimă prin acest mod este în afara oricărei limbi. Trece peste orice limbă. Gaze at the glory of God manifested in the galaxies or the genetic code. Măreția lui Dumnezeu este manifestată în galaxie sau în codul genetic, spre exemplu. The manifestation of his wisdom and eternal Godhead is unstoppable. Manifestarea modului lui Dumnezeu este de neoprit. Captured by the Nazis in World War II, Viktor Frankl, a Jew and later a famous psychoanalyst, Victor, care a fost un psihoanalist foarte bun și a fost capturat de naziști pe timpul al doilea război mondial, el era evreu. He records some of the awful things that transpired at Auschwitz death camp. El spunea câteva lucruri care s-au întâmplat în Auschwitz. But he also notes that many learned to count their blessings during the ordeal. Dar, de asemenea, spunea și faptul că foarte mulți care erau acolo își numărau, să zic așa, binecuvântările. Prisoners often had dreams at night of bread, cakes, and warm baths. Foarte mulți prizonieri visau noaptea despre băi calde, despre mâncare bună. Things the rest of us take for granted. Lucruri pe care noi le luăm ca și cum așa ar trebui să fie. But they also began to appreciate beauty as never before. Dar au început să-și aprecieze frumusețea într-un mod în care nu făcuseră înainte. In one very powerful paragraph, Frankl writes the following. Într-un paragraf foarte puternic, Frankl spune: If someone had seen our faces on the journey from Auschwitz to a Bavarian camp, dacă cineva ne-ar fi văzut fețele în călătoria de la Auschwitz la taberele bavariene, as we beheld the mountains of Salzburg with their summits glowing in the sunset, atunci când noi ne uitam și vedeam munții cu zăpada care strălucea pe munți, through the little barred windows of our prison carriage, prin bările foarte, foarte mici din temnița noastră care mergea prin he would never have sau, believed. He would never have believed that those were the faces of men who had given up all hope of life and liberty. Nimeni nu ar fi crezut că acele erau fețele oamenilor care au renunțat la orice speranță de libertate sau de viață. Despite that factor, or maybe because of it, în ciuda faptului ăstuia, sau poate chiar din cauza acestui fapt, we were carried away by nature's beauty, which we had missed for so long. Noi eram, să zic așa, duși cu gândul departe din cauza naturii, datorită de multă vreme. How many of us still miss its uncanny but certain announcement that God is great?
Și foarte mulți dintre noi revedeam atunci și auzeam din nou faptul că Dumnezeu este mare. The reason for worship is what God has done. Motivul pentru laudă este ceea ce Dumnezeu a făcut. His works are not hidden from the eye. Faptele lui nu sunt ascunse de ochii lui. His power is not obscured, Puterea lui nu este obscură, other than by our sinful intention to leave him out of the picture. în afară de intenția noastră de a-l îndepărta pe el. The psalmist speaks of all his wonders. Psalmistul vorbește despre toate minunătile pe care el le-a făcut. Creation is a good place to start, but no place to stop. Creația este un loc foarte bun de a începe, dar nu este unul în care trebuie să ne oprim. Since Israel's king scripted this song, we can assume he had much more in mind. Pentru că în momentul în care regele Israelului a scris acest cântec, acest psalm, putem fi siguri că avea mult mai multe pe cap decât ceea ce a scris acolo. In another place, David wrote, "Since my youth, O God, you have taught me." Într-un alt loc, David spune că din tinerețile mele, tu m-ai învățat pe mine. And to this day I declare your marvelous deeds. Și până în acest moment declar faptele tale minunate. What other things might David have included in his exuberant praises? Ce alte lucruri ar mai fi putut David să includă în laudele lui? What about Egypt and the Exodus? Cum ar fi, spre exemplu, despre Egipt și Exodul. Psalm 106 talks about God's miracles in the land of Ham and awesome deeds by the Red Sea. În Psalmul 106 se vorbește despre lucrurile care s-au întâmplat pe lângă Marea Roșie și toate minunile care au avut loc acolo. Anyone with any familiarity with the Old Testament will recall it took severe judgments to dislodge a nation of slaves from Egypt. Toți cei care știu povestea Vechiului Testament știu faptul că a durat foarte mult și că a fost foarte greu să dezlănțuie o națiune întreagă din brațele Egiptului. God sent plagues and punishments to prise them out of Pharaoh's grip. Dumnezeu a trimis foarte multe plăci, foarte multe boli ca să-i scoată afară din Egipt. Each one was a miracle, an extraordinary exhibition of divine power. Fiecare lucru pe care el l-a făcut atunci a fost o arătare a puterii lui Dumnezeu. And when they reached the great obstacle of the Red Sea before them, Și când au ajuns în fața Mării Roșii and were threatened with Egypt's chariots behind them, și în spatele lor veneau carele egiptenilor, God again performed a miracle, the likes of which has never been contemplated. Dumnezeu a făcut un miracol de negândit până în momentul acela. These were wonders no child of Abraham could ever forget. Acestea erau niște minuni pe care niciun copil al lui Avram nu putea să le uite. They led to repeated songs of worship in God's favor. Și ei tot timpul îl lăudau pe Dumnezeu pentru lucrurile acestea. And can we do anything less than Old Testament saints when it comes to our Savior's exodus from this world? Și putem noi să facem mai puțin decât făceau ei atunci, ținând cont că și pe noi ne-a scos din Egiptul nostru, să spun așa. His departure meant our salvation from slavery to sin. Plecarea lui a fost salvarea noastră din sclavia păcatului. He broke through the cordons of Satan. El ne-a rupt din lanțurile lui Satan. He delivered a death blow to death itself. El a dat o lovitură de moarte morții în sine. He sets us free from every sin that entangles or tortures our lives. Ne-a eliberat de fiecare păcat care ne prinde în viața noastră. The gospel brings about a new creation. Evanghelia vorbește despre o nouă creație. It's the display of the wisdom and power of God as never seen before. Și aici este vorba despre minune și despre înțelepciunea lui Dumnezeu cum n-a mai fost vreodată văzută până acum. And therefore it leads to praise never before expressed. Așadar, ne duce cu gândul la laude pe care niciodată nu le-am mai cântat până acum.
C.S. Lewis, who's from Belfast originally, comments as follows. C.S. Lewis, care este chiar din Belfast, de unde sunt ei, spune în felul următor. It is not out of compliment that lovers keep telling one another how beautiful they are. Nu este un compliment faptul că îndrăgostiții își spun unui altuia cât de frumoși sunt. The delight is incomplete until it is expressed. Deoarece plăcerea pe care își o găsesc unul între altul este incompletă până când nu este și exprimată. How frustrating to discover a new author and not be able to share that with anyone. Cum ar fi, spre exemplu, să descoperi un autor foarte bun și să nu poți să spui nimănui despre el? How frustrating to turn in the road and find a scene of majestic beauty but have no one to talk to about it. Cum ar fi să mergi pe stradă să vezi ceva foarte uimitor, foarte frumos și să nu poți să spui nimănui despre asta? Can we keep silent about our God and his power to save us? Putem noi oare să stăm în liniște în legătură cu Dumnezeul nostru și cu puterea pe care El o are pentru a ne salva pe noi? Could we remain quiet before love that's so prevailing, so all-prevailing, when others treat it with as much importance as a tin lying in a ditch? Putem noi să tratăm această salvare pe care noi avem cu liniște? No one has more reason to worship, praise, and wonder at God's wonders than the Christian. Nimeni nu are mai multe motive să laude pe Dumnezeu decât un creștin. If you're at all acquainted with his grace, how dare you be dumb about it? Dacă noi știm care este harul lui, cum putem să nu îl manifestăm? Let the world know about your Savior's wonderful love. Lumea trebuie să știe despre salvarea minunată pe care o dă Dumnezeul tău. Tell out my soul the greatness of the Lord. Vreau ca sufletul meu să exprime măreția lui Dumnezeu. Speak up in praises. Să țipe în laude. Speak out in services like this when you get the chance to make known his goodness to you. Luați șansa să vorbiți tare și să spuneți despre lauda lui Dumnezeu atunci când sunteți într-o biserică ca aceasta. Every redemptive miracle brings from us one more loud cry of adoration. Fiecare lucru pentru care noi am fost salvați ar trebui să producă un strigăt de laudă la adresa lui Dumnezeu. Sounds of Christians praising will never cease. Și în acel moment sunetele de laudă ale creștinilor nu se vor opri niciodată. Jesus' death and resurrection provide eternal blessing. Moartea și învierea lui Dumnezeu ne dau o binecuvântare eternă. And for that reason alone prompt unending praises. Și pentru acest motiv, doar pentru acest motiv, trebuie să lăudăm într-una pe Dumnezeu. When we think of all God's wonders, we leave nothing out in creation, history, or redemption. Atunci când ne gândim la Dumnezeu, nu trebuie să lăsăm nimic în spate, de la creație, de la istorie și de la salvare. But nothing pumps our veins with more enthusiasm than Dar Christ. nimic n-ar trebui să ne entuziasmeze mai tare decât Hristos. The wonder of his holy life, Modul sfânt în care El a trăit, his atoning death, his all-conquering life after that death. moartea Lui și apoi învierea Lui și viața de după înviere. Let the resolve to worship go on. Haideți să lăsăm ca motivele pentru care noi să lăudăm pe Dumnezeu să continue. The reason for it never dissolves. Pentru că aceste motive niciodată nu vor dispărea. I'll finish with this comment. Și voi termina cu comentariul următor. Man's chief end is to glorify God. Scopul final al omului este să-L glorifice pe Dumnezeu. Therefore, our worst sin is to fail right here. Așadar, păcatul nostru cel mai mare este să putem să simțim aici. May God help us all to worship him with resolve unending. Fie ca Dumnezeu să ne ajute să putem să îl slujim pe El și să simțim pentru El laudă de nesfârșit. Thank you so much for listening. Vă mulțumesc foarte mult că m-ați ascultat. God bless you. And thank you, Robert.